primești un e-mail cu un link, dai click și se deschide un site aparent de încredere. Apoi faci ceva, nu mai știi nici tu ce. După câteva minute apare mesajul sinistru. Toate datele tale sunt criptate. Plătește 10.000 de euro. Ransomware. Ce s-a întâmplat? Ți se poate infecta calculatorul cu un simplu click pe un link de internet? Răspunsul scurt, pentru majoritatea utilizatorilor. În mod obișnuit, nu. Ideea este că, de cele mai multe ori, nu linkul în sine te-a infectat, ci ceea ce ai făcut în plus după ce ai apăsat pe el. Accesarea linkului poate declanșa descărcarea unui fișier, dar de regulă nu se întâmplă nimic până când nu deschizi sau rulezi acel fișier. Apeși pe el în Windows, de exemplu. Linkul pe care ai făcut click îți poate deschide o altă pagină de internet și, de cele mai multe ori, nu se întâmplă nimic atâta timp cât tu nu faci ceva riscant acolo. De exemplu, să introduci parola pe un site care seamănă identic cu cel pe care îl folosești. Există și excepții rare, în care simpla deschidere într-o fereastră sau previzualizarea unui fișier poate fi folosită pentru a folosi vulnerabilitățile sistemului. Dar acestea nu mai sunt scenariul tipic în atacurile de masă, datorită browserelor moderne, care sunt mult mai sigure. De aceea, vulnerabilitățile care ar permite compromiterea doar din navigare sunt rare, complexe și scumpe. Sunt folosite mai ales în atacuri țintite, spionaj, ținte valoroase, deși uneori ajung și la criminalitate organizată. De aceea, în majoritatea cazurilor, dacă nu faci pași suplimentari riscanți după click, nu te infectezi doar pentru că ai deschis un link. Atacatorii folosesc în general o metodă banală și mult mai eficientă: păcălirea utilizatorului să ruleze singur malware-ul, adică să mai facă încă un pas după click. Site-ul pe care ai ajuns poate afișa un mesaj de genul: documentul nu mai poate fi deschis, descarcă o fereastră de vizualizare, sau factura este în arhivă, sau vedeți confirmarea aici. Și evident apare un buton de download. Dacă apeși pe buton, fișierul se descarcă. De obicei, nicio problemă. Dacă însă rulezi separat fișierul descărcat, apeși pe el în Windows, de exemplu, îți poți infecta calculatorul. Acolo, în acel moment, se întâmplă compromiterea computerului. Browserul descarcă un fișier, un zip, un PDF capcană, un fișier ISO, iar utilizatorul îl deschide. Sistemul pornește executabilul sau lansează o acțiune periculoasă, iar ransomware-ul începe să cripteze fișierele. Nu e nevoie de scenarii SF din Hollywood, ci doar de inginerie socială și un pic de neatenție. Uneori, linkul nici măcar nu te duce pe un site dubios, te redirecționează către un serviciu legitim, Google Drive, OneDrive, Dropbox, unde atacatorul a încărcat deja fișierul malițios. Arată curat, pare legitim și poate scăpa de unele filtre automate, chiar dacă aceste platforme au și ele scanner și avertismente. Îl descarci, îl rulezi și te-a infectat. Alteori, linkul nu vrea să descarci nimic, vrea doar să-ți fure parola. Imită pagina de login, iar când îți tastezi numele și parola, atacatorii le folosesc pentru a intra în conturile tale sau în rețeaua companiei. După aceea, ransomware-ul poate fi doar ultima etapă a unui atac deja câștigat. Mai există și situațiile în care ți se cere să faci ceva anume pe site-ul deschis de link, cum ar fi să apeși o combinație de taste ca să verifice că nu ești robot. Este periculos, pentru că site-ul nu încearcă neapărat să facă ceva direct pe calculatorul tău, ci te convinge pe tine să execuți tu o acțiune periculoasă. De exemplu, un scam te poate pune să ajungi în fereastra Run și să folosești o comandă Win+R, apoi Ctrl+V, apoi Enter. Adeseori, pagina nu poate scrie direct în clipboard fără interacțiunea ta, așa că te face pe tine să apeși tu pe un buton de copy sau te instruiește să copiezi tu un text, dar ideea este aceeași. Fără să-ți dai seama, ajungi să rulezi o comandă PowerShell sau un script care poate descărca și poate porni malware-ul pe sistemul tău. E bine de știut că site-urile legitime nu folosesc niciodată astfel de metode de verificare. Un captcha real se rezolvă printr-un click sau o bifă, nu prin combinații de taste. Ceri de tipul apasă Win+R, deschide terminalul sau apasă Enter ca să verificăm că nu ești robot sunt semne clare de fraudă. În astfel de situații, pagina trebuie închisă imediat. Și acestea sunt doar câteva exemple prin care se poate lua un virus și se poate ajunge la ransomware.
Dar ce este de fapt un ransomware? Un ransomware criptează fișierele tale importante și apoi își cere bani să ți le decripteze. Odată infestat sistemul, cum criptează executabilul fișierele de pe calculator? Folosim metoda RSA, despre care găsiți detalii în acest video. Ne aducem aminte ce se întâmplă. Se alege o cheie publică care este un produs de 2 numere prime mari. Chiar dacă un calculator vede cheia, nu poate calcula care sunt cele 2 numere prime. Pe de altă parte, hackerul, cel care a construit cheia publică ca un produs de 2 numere prime, știe care sunt acestea. Pe baza lor, construiește cheia de decriptare, pe care numai el o are. Programul care infectează calculatorul criptează fișierele importante cu cheia publică, după care le șterge pe cele originale. Apoi trimite un mesaj utilizatorului. Dacă vrea să le decripteze la loc, numai el, hackerul, o poate face, pentru că doar el are cheia de decriptare și cere bani pentru asta. Mesajul e adesea același. Plata se cere de obicei în criptomonede, pentru că sunt greu de legat de o identitate reală. Primele versiuni, apărute pe la începutul anilor 2000, erau amatoricești, blocau doar ecranul și cereau bani prin SMS. Apoi au apărut variantele care criptau fișiere, cum ar fi CryptoLocker, CryptoWall sau WannaCry, care au făcut ravagii la nivel global. Inițial, hackerii vizau utilizatorii de acasă, dar acolo competiția era mare. Adeseori datele erau criptate simultan de mai multe tipuri de ransomware, iar victimele trebuiau să plătească răscumpărări tuturor grupărilor pentru a-și lua datele înapoi. Lucrul acesta era prohibitiv de scump, așa că majoritatea oamenilor preferau să piardă datele decât să plătească $10.000 pentru fotografii și date personale. Pe măsură ce au devenit mai sofisticați, atacatorii au început să țintească companii și instituții, unde pot cere sume mult mai mari și unde companiilor le e mai greu să pornească pe curat. Astăzi, ransomware-ul este o industrie organizată. Grupările operează ca niște companii, au echipă de dezvoltare, suport tehnic pentru victime și chiar program de afiliere. Ransomware as a Service, unde alți criminali pot închiria kituri și împărți câștigul. Țintele nu mai sunt doar utilizatorii de acasă, ci mai ales companii, spitale, instituții publice, locuri unde fiecare minut de blocaj costă bani grei. Companiile fac backup-uri regulate, dar atacatorii au început să fure date înainte de a le cripta, amenințând că le vor publica online dacă nu se plătește răscumpărare. Astfel, chiar și companiile cu backup-uri sunt vulnerabile la șantaj. Există și cazuri în care, pe lângă criptare și fur de date, atacatorii caută informații despre cine lucrează în echipele de securitate IT, pentru a-i amenința cu violență dacă tot refuză să plătească. Așa cum am explicat în videoul cu RSA, criptarea cu această metodă e foarte puternică, iar autorii se ascund în țări cu legislație laxă sau corupție ridicată, de unde nu pot fi extradați cu ușurință. În plus, unii păgubiți plătesc, ceea ce menține afacerea profitabilă. De aceea, cel mai eficient mod de protecție nu e cum recuperezi fișierele, ci cum previi atacul. Backup-uri regulate, actualizări la zi, soluții de securitate solide și zero încredere în atașamentele interesante, deci fără clicuri pe linkuri ce par suspecte. Atenție însă, multe din aceste linkuri au câte un caracter, o literă, un număr puțin schimbat, ca să semene cu cele reale, exploatând astfel încrederea utilizatorului. Uneori e vorba de o literă în plus, de un 0 în loc de O, sau de un domeniu aproape identic cu cel original. De exemplu, în loc de un site cunoscut, poți ajunge pe o copie cu un nume foarte similar. Și aici apare capcana psihologică. Creierul nostru nu citește fiecare literă cu atenție, ci recunoaște forma generală a cuvântului. Iar atacatorii știu foarte bine asta. De aceea, regula de aur este simplă. Nu te uita doar la textul linkului din e-mail, ci uită-te la adresa reală către care se duce. Treci cu mouse-ul peste link și uită-te în colțul de jos al browserului. Dacă domeniul nu este exact cel oficial, nu da click. Și încă ceva foarte important, chiar și un link aparent credibil poate fi periculos dacă browserul nu este actualizat, așa că actualizările sunt necesare. Toate acestea nu se întâmplă dacă ai instalat un software specializat de a bloca ransomware, iar unul dintre ele este cel al companiei cu origini românești Bitdefender. Acest video este făcut cu ajutorul lor. Ei mi-au explicat ce fac și cu ce situații s-au întâlnit.
Prima linie de apărare împotriva ransomware-ului include funcții de backup și restaurare, pentru a asigura că datele importante pot fi recuperate în caz de atac. A doua linie de apărare include tehnologii care monitorizează comportamentul aplicațiilor pentru a detecta activități suspecte. Asta se numește Advanced Threat Defense. Aceste activități suspecte sunt oprite din fașă. Și nu în ultimul rând, Bitdefender folosește tehnologii care pot restaura automat fișierele afectate de un atac de tip ransomware. Asta se numește Ransomware Remediation. Pentru că ransomware este o problemă globală, nu e de mirare că Bitdefender e membru al unor organizații ce luptă împotriva ransomware. Un exemplu este organizația No More Ransom, care oferă instrumente gratuite de decriptare și educație pentru a ajuta victimele să-și recupereze datele fără a plăti răscumpărări. Aceste instrumente de decriptare sunt dezvoltate în colaborare cu forțele de ordine și experți în securitate cibernetică după luni și anevoioase investigații. De fiecare dată când apare brusc un ransomware nou, companii de protecție ca Bitdefender trebuie să găsească soluții la noua provocare, iar apoi acea soluție este folosită și mai târziu, pentru că sunt și alte calculatoare care pot fi infectate. În urma unor astfel de evenimente, Bitdefender și partenerii săi oferă instrumente de decriptare. Un exemplu este decriptorul numit Decriptor pentru GunCrab. Este construit pentru a proteja împotriva unei familii de ransomware care afecta numeroși utilizatori și companii la nivel global în anii 2018-2019 și care era responsabilă pentru una din două infecții cu ransomware la nivel mondial în acea perioadă. Un alt exemplu este Decriptor pentru Revil, un ransomware sofisticat care a vizat atât utilizatorii individuali cât și organizațiile mari, cerând răscumpărări semnificative pentru decriptarea datelor în anii 2020-2021. Să ne facem o idee asupra impactului pozitiv pe care l-au astfel de instrumente de protecție, Bitdefender a ajutat utilizatorii să nu plătească peste 1,7 miliarde de dolari în răscumpărări, ceea ce pune mari probleme de profitabilitate operatorilor de ransomware și afiliaților acestora. I-am rugat pe cei de la Bitdefender să-mi povestească exemple din experiența lor. Mi-au povestit de studenți la doctorat care și-au pierdut accesul la teze înainte de susținere, fotografi profesioniști care și-au pierdut portofoliile, mici antreprenori care și-au pierdut datele clienților. Iar atacurile împotriva companiilor sunt dese. În 2017, atacul cu virusul NotPetya a afectat companii din întreaga lume, inclusiv gigantul de transport maritim Maersk, cauzând pierderi financiare semnificative și perturbări operaționale majore. Foarte serioase au fost atacurile împotriva utilităților de stat, cum sunt spitalele. Alte atacuri au vizat infrastructuri critice, precum Colonial Pipeline în Statele Unite, care a dus la întreruperea alimentării cu combustibil pe coasta de est a Statelor Unite în 2021 și asupra sistemelor de sănătate din Irlanda, care au fost afectate de un atac ransomware în 2021, perturbând serviciile medicale și accesul la datele pacienților. Trebuie spus că sistemele de sănătate sunt printre cele mai vulnerabile la atacuri informatice. În jur de 2/3 dintre unități au fost afectate de o amenințare informatică la un moment dat, conform unor studii recente. Furnizorii de servicii medicale sunt o pradă ușoară pentru infractorii informatici, ei exploatând lacune atât în sistemele informatice, cât și erori umane sau lipsa unor soluții de securitate performante. Multe dintre echipamentele electronice folosite în spitale nu pot fi protejate cu soluții tradiționale de securitate, iar medicii, asistenții și infirmierii nu sunt instruiți adecvat să depisteze un potențial atac informatic. Adeseori, departamentul IT se confruntă cu o lipsă de personal calificat pentru a opri un atac în curs. De aceea, în 2024, Bitdefender a oferit gratuit soluții de securitate informatică tuturor spitalelor publice din România, după un atac ransomware care a paralizat sistemul sanitar. Companii ca Bitdefender sunt deci importante pentru a păstra sigure și accesibile informațiile publice într-o societate cât mai digitalizată. Dar desigur, Bitdefender are și soluții pe care le pot folosi consumatorii obișnuiți, adică voi. Voi lăsa câteva linkuri în descriere. Am ajuns la sfârșit și nu pot decât să vă urez zile liniștite și un calculator curat. Dacă nu v-ați abonat, o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, vă doresc numai de bine. La revedere!